Bine v-am regăsit la un nou mirobolant episod. Astăzi o să ne jucăm Fortnite. Dăm aici, deja am dat play, era dat. Astăzi o să ne jucăm Fortnite, e prima dată când joc pe acest canal și vreau să ne jucăm și aici Fortnite. Să vedem ce câștigăm. Așteptăm aici să se încarce să ne bage în rundă. Așteptăm. Vedeți, mai iau eu puțin. Opa. Nu se vede acolo. Așa, avem și noi doar un ăsta. Gata. O să ne punem undeva pe la mijloc, aici. Deci trebuie să dăm space. Perfect. Nu am multe lucruri aici, dar o să luăm tot felul de toate chestiile. Space dacă vreau să... Cu ce acum? Aici avem, la Mega City, aici în orașul gigantic ne ducem. Poate găsim și o mașină, ceea cine știe. Apă. Gata. Hologramă, e o hologramă, da. O piatră, ce? Hai, cărămidă. Și așa pot să fac rost de cărămide tare. Podea. Copac. Aici iau lemnul. Da, lemn. Și aici avem niște arme. Nu țin în mână deocamdată, mai avem pe niște gloanțe. Un pistol. Aș vrea un shotgun de la mare. Oh my god, ce mașină! Să dau escape? Să sau tu? Vreau să am multe. Nu știu. Pot să le schimb. Avem de-astea. Mamă, shotgun gigantic. Avem motor aici. Ia să vedem pe mapă. Mamă, deja se apropie zona movie. Dar mai. Escape, așa. Un cufăr acolo. Cum mă bag? Aici. Trebuie să-l deschid așa. Oh my god. Nu, îl las ceva, un pistol ăsta de 7, care e pe 4. Prag, așa merge. N-are o sărituri, n-are de-asta prea bună. Pe 4, da. Ia păsat în ulei ăla. Am dat foc. Haide, măi! La ce e asta? Numai ca... Mai dăm o rundă, nu este asta o problemă, dar coborâm pe la mijloc, pe acolo. Da, dar mi se schimbă, mereu schimbă. Ia să ce muturi avem. Asta le avem doar. Ce tare! Casez. Am level 2 doar. Vivo și avem 0. Nu am putut asta. Scunci. Gata, m-am băgat în rundă. Așa, gata. Nu știu. Se aude, nu sună. Așa. Aș vrea să cobor cam pe
acolo. Cam pe aici. Cam văd că sunt cam multe de acolo chestii. Dar noi coborăm aici. Mergem cu viteza luminii. Spre jos. Miau. Și așa. Mamă, câta bază. Stai. Că e altcineva. S-a dus acolo. O să ai iarnă și o să... Hai, uite. Uite pe aici deja. Cum am zis. M-am aruncat în ghenă. Ce-am făcut noi? Nu sunt eu cel mai bun de pe lumea asta la Fortnite, dar... Ia ce avem aici. Da, nu știu ce. Nimic, nicio armă. What? Pește? Uite. Aici arme, coi, da. What? Da, cum? Da, deci mai dăm doar o rundă. Dacă mor și în asta e jale. Doamne ferește. Ce nu, dar ce am de, nu știu, am level 2, adică nu mă pricep eu la Fortnite sau ce, că am priceput. I-am dat și moto. Parcă m-aș muta în dreapta jos? Nu, că nu m-am mutat, că ca să vedeți voi ce arme. Gata, acum știu. Acum am luat de pe altă hartă, că înainte cobor. Aici. Nu cred că mai coboară nimeni fix în locul ăsta. Ba, de ce am dat aia? Aș vrea să construiesc ceva, dar mai bine... Nu. Mai bine caut. Da, eu uite, mai sunt alții. Mă duc la luna vieții. Poate mai bine așa. E mai bine așa pe să nu ne întâlnim cu oarecare cineva. Perfect! Un frigider, o data, gloanțe. De-asta... Dar eu nici nu mai demolez acasă. Dar eu cu lemnele astea pot să construiesc ea. Iasă pe zi, nu? Da, se construiește automat. Ce tare! Și pot să fac să iau lemnele de pe... Nu mai fac. Da. Păi ce ziceam eu că aici edita mai baza? Avem mâna robotică, avem niște gloanțe și un pistolaș. Gloanțe, un alt piston, sau nu știu ce pistol, shotgun. Avem niște lemne și avem un puffer. Oh my god, oh my god, oh my god.
Ia ce face asta. Oh my god, ăsta îl păstrez pe unul, da. Unde sunteți, măi? Ia. Astea gloanțe. Ce dau, măi? Dar n-am găsit nimica de viață. Doamne. Da, suntem bine. Suntem bine. Și avem niște gloanțe și astea. Perfect. Așa. Perfect, perfect. Opa. Vine norul de aer. De data asta noi ar trebui să stăm mai pe aici și cam da. Dar sper să nu mai să nu mai tragă ăștia în mine. Ia să ne urcăm și noi. E un player acolo. Da. Mamă, ce aruncă ăștia, măi? Aruncă cu plante după mine, doa. Nu mai am viață. Ce aici? I've found what looks like an ancient, busted machine. It's a telescope, or some kind of stellar projector. I'll need to run scans. If this thing can do what I believe it can, it will be key to my plans for the island. Oh my god, nu știu pe ce să o las. Pe shotgun-ul ăsta. Nu, cu shotgun-ul rămân. Ce doamne, că sunt niște bombe. Ia uite. Ce mă văd ei. Unde mă player-ul? Să tragă mine. Ia să vedem. E foarte tare Fortnite-ul. Ia să vedem acum. Sunt pe aici. Care fi player? Da. Mergem așa. Bine. Și acum și înapoi ca să arate interesant. Dar e mai lungă decât credeam. Bine. Așa. Avem gloanțe. 12. Da, avem, e suficient. Avem mult. Special. What? Ce sunt? Ok, pot tras mine așa ceva. Mai dăm un meci. Dăm așa, numai pe meciuri, numai pe meciuri stăm. Meci. Ce skin a pus? Doamne ferește. Ia, cât ar costa un Robux? Da, mai bine nu. Ia, Battle Pass. Ce avem noi în Battle Pass?
Îmi place skin-ul ăsta, chiar e tare. Mai dăm un singur meci. Să vedem. Ce mai avem? Ce mai putem noi să ne mai luăm de pe aici? Gratisul. Da, asta vreau să iei. Mai dăm un meci pe episod de astăzi și cam gata. Mai dăm un meci așa. Dar sper să rămânem să rezistăm ceva timp. Nu papa, adică domte am făcut. Și că nu așa. Așa, perfect. Ia, vreau să construim ceva. N-am nimic de inventar, nimic. Da, și acum la... Nu, la Mega City. Dar cine claxonează? Care deja unii au luat chestiile de pe aici. Dar nu cred că nu au ajuns. Mă duc eu primul vreau să mă duc. Aș vrea să zbor pe o clădire. Nu avem nimic în inventar, suntem săraci. Dar să ne vezi cu viteza luminii. Bară. Mamă, ce tare sunt. Eu și-am luat niște gloanțe. Tare. Așa. Am coborât și noi jos. Eu să-mi luăm și noi toate astea de pe aici. Nu lăsă nic. Furam totul de pe aici. Și asta, nici nu știu ce ar fi să văd. O bei pentru viață. Bună. E bună. Deocamdată folosim asta. Ai de mine ce m-a speriat. Aveam ceva gloanțe. Metal. Da, uite, erau niște gloanțe acolo. Și mai sunt niște chestii pe aici. Gloanțe. Ia să scriem și noi acolo. Ia uite aici brațele, lemne. Ce brațe sunt? Brațele puternice, gata. Cu asta stau. Ia mai aici acolo. Un pistol și niște gloanțe. Și gloanțele astea pentru ăsta. Da, special acolo. Mamă, ce avea ăsta în inventar. Toate căstile posibile de pe pământ. O văd el să o dea cu mine. Doamne ferește. Nu o dă nimeni cu mine. Facem praf. Uite gloanțe. Care mai bun? Și ăsta?
Ăsta e mai bun. Hai, bă. Hai că totuși aș vrea să iau autobuzul ăsta. S-ar putea? A, nu. Mai am 5 viață. What is this? Măcar mai încarc și o viață. Haide, măi! Cine i-a dat? Nu, ce tare era. Cât XP are? Uite-ta. Nu, asta nu merg. Hai. Încarcă-te. Încarcă-te. Da, deci cam acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, pa, pa!